Bună, dragilor, eu sunt Raluca și vă zic bine ați venit pe acest canal. Dacă nu mi-ați mai văzut fața până acum, v-aș fi recunoscătoare pentru un like, un subscribe, un share, un comentariu, orice vreți voi, dacă evident vă place acest clip. Așa cum ați văzut și din titlu, astăzi facem un unboxing și este vorba despre un produs de care sunt mega curioasă și pe care îl pusesem pe lista de produse de testat de ceva timp de când l-am tot văzut în online. Și fără doar și poate, și pornind de la faptul că tenul nostru îmbătrânește, și asta e o realitate, nu zic nimic nou, și pornind de la faptul că factorii de mediu, alimentația pe care o avem, nu știu, condițiile în care trăim, fumatul, multe, multe aspecte de genul acesta sunt cele care își lasă amprenta asupra tenului nostru. Și evident faptul că înaintăm în vârstă, că nu vreau să zic chiar că îmbătrânim și evident că experiențele pe care le avem își lasă amprenta și asupra pielii noastre și asupra tenului nostru. Sper că am fost suficient de explicită pentru că fără doar și poate vom porni la a deschide această cutie care e sigilată, după cum vedeți, pentru simplul fapt că am vrut să trăiesc această experiență odată cu voi și am vrut să descoperim împreună ce se află în acest colet cu farfeca în mână, pe care îl voi desigila acum, să știți că el a fost dezinfectat, pentru că sunt obsedată de a dezinfecta lucruri de când cu această pandemie. Bine, și înainte eram, dar acum parcă sunt și mai obsedată. Oh, ce drăguț, de simpatic! Ia să vedem, ia să vedem. Opa! Opa, că nu reușesc să o scot de aici. Boxul vine din partea celor de la Life Care și o să scoatem produsele imediat de aici, dar aș vrea să mă spăl totuși pe mâini pentru că o să umblu cu ele și vreau să fiu perfect curat. Voiam să zic mensana in corpore sano, dar o să mă limitez la mâini curate, corp sănătos. Bun, în punga aceasta avem două produse și anume un The Vitamin Box. Foarte curioasă sunt de produsul acesta și o cremă și o să vedem imediat de ce le-am primit pe acestea împreună și de ce e bine să le folosim împreună. Mi se pare că discutăm aici de un concept unic de îngrijire a tenului, respectiv de un concept care presupune niște seruri cu vitamine și o cremă care vine împreună cu acestea și care ajută la aplicarea acestor seruri. Asta înseamnă un box cu coenzima Q10, vitamina C și vitamina B3 și o cremă Ultra Hydration Cream care are și un SPF 15 cu acid hialuronic și extracte naturale. Din câte știu eu, sunt 7 extracte naturale în crema asta. E posibil totuși ca eu să am o problemă cu ea, având în vedere faptul că eu am un ten mix. Teoretic ar trebui sau aș putea să o aplic pe aceasta seara, dar ea are un SPF 15 care nu mă ajută dacă este aplicată seara. Dar de dragul experimentului am să o testez și dimineața pentru că am mai avut surprize plăcute cu alte creme care erau hidratante și conțineau multe tipuri de acid hialuronic și cu toate astea funcționau foarte bine ca și primer pe tenul meu. Încerc să desfac acest ambalaj, dar nu reușesc. Și vreau să vă vorbesc despre fiecare ingredient sau despre fiecare produs în parte, imediat ce reușesc să le scot din aceste țiple. Sper totodată să nu iasă foarte lung acest material pentru că nu vreau să vă plictisesc și aș vrea să știu dacă voi ați văzut conceptul ăsta prin online, că sigur l-ați văzut la unul dintre creatorii de conținut pe care îi urmăriți, cum vi s-a părut. O să vă zic imediat ce scrie pe cutia aceasta. Avem The Vitamin Box Skincare Philosophy cu enzima Q10 care care netezește pielea, vitamina C care oferă luminozitate și vitamina
B3 care oferă aspectul acesta flawless. Serurile nu au parfum, nu au silicon și sunt vegane. Și nu știu dacă mai e ceva interesant pe aici de menționat, dar fără doar și poate, uite că mi-a căzut și prospectul de la serurile astea, vă arăt cum arată, ok, vă arăt interiorul acestei cutiuțe, cât sunt de simpatice și de drăguțe, Doamne Dumnezeule! Hai să vedem ce mai zic aici, avem explicații atât în engleză cât și în română, uite mai smooth, ferm, da, am zis bine că netezește totuși. Ferm, luminos și fără imperfecțiuni. Așa ar trebui să rezulte tenul nostru după ce folosim suficient de mult timp aceste produse. Și coenzima Q10 combate eficient ridurile și liniile fine, stimulează regenerarea celulară, ajută la prevenirea îmbătrânirii tenului. Vitamina C este un puternic antioxidant, reduce petele pigmentare, uniformizează și luminează tenul. Vitamina B3 minimizează porii, este benefică pentru pielea cu probleme, acne, exces de sebum roșiață și combate imperfecțiunile tenului. Astea sunt explicațiile care sunt date aici pe acest box și mai avem o cremă care vine în acest ambalaj foarte drăguț. Ea e sigilată, dar să știți că am să o desigilez acum pentru că vreau să o și testez și să văd cât de mult hidratează. Doamne, da, este sigilată, sigilată, nu glumă. Ok, hai să luăm un pic de cremă de aici și este și super full, super full, e până la refuz. Cam asta este textura cremei și odată ce ea intră în piele, îmi place că este grosuță, nu este lichidă, aduce cu o textură untoasă un pic, dar a intrat în piele și cam așa arată mâna mea. E un pic la suprafața pielii, dar îi mai dau 2 minute, că totuși nu mă aștept să intre așa instant. Dar imediat o să vorbim despre ea. Hai să vorbim un pic despre fiecare dintre aceste 3, să le zicem, ingrediente. Coenzima Q10, vitamina C și vitamina B3. Pentru cei care nu știu și care nu sunt la curent cu ele sau care nu le-au folosit până acum. Crema asta are parfum, să știți, dar miroase foarte bine, miroase așa delicat, nimic înțepător, nu te ustură nasul când o miroși. Pe românește foarte, foarte fain miroase sau poate că sunt eu obsedată de mirosurile astea noi și tot timpul zic despre un produs cu parfum că miroase bine doar pentru că e un miros nou, pentru că e posibil să se întâmple și asta. Hai să discutăm pe rând despre coenzima Q10, vitamina C și vitamina B3 pentru că mi se pare normal să fac niște mențiuni legat de ele. Începem cu coenzima Q10 și ce știu eu despre acest ingredient, hai să-i zicem așa, este că e produsă în mod natural de organism și este folosită de celule pentru a genera o energie care este necesară regenerării, întineririi, refacerii acestora, refacerii lor, practic, a celulelor. Este un antioxidant și are un efect anti-aging. Și în mare, cam asta ar fi detaliile despre ea și de asta ar fi bine să o includem în rutina noastră de îngrijire. Pot să te întrerup? Nu, dar dacă insiști. Hai că știm și noi ce face cu coenzima Q10, simt ceva special, ceva ce nu știe multă lume. Da, tu cine ești? Hei, eu sunt tu, dar puțin mai crocotașă. Aha, așa deci. Păi uite, pot să zic de exemplu faptul că are rolul de a proteja împotriva radiațiilor ultraviolete UVA. Good point, hai că te-ai descurcat. Pot să continui? Trecem mai departe la vitamina C și pot să vă zic despre ea că are un efect antioxidant și luptă împotriva stresului oxidativ. Știm cu toții că ea oferă strălucire și luminozitate tenului. Me again! Hai, devină cu ceva interesant. Hai că sunt pregătită deja de data asta. Știi, de exemplu, faptul că dacă folosești vitamina C în termen îndelungat, mai pentru mai mult timp, ea are rol în stimularea producției de colagen? Wow, bravo, îmi place ce aud.
Iar despre vitamina B3 pot să spun că unul dintre cele mai importante lucruri legate de ea este faptul că ajută la combaterea acneei și a ridurilor fine și cred că este esențială în ceea ce privește îngrijirea tenului. Tot ea mai ajută și la refacerea celulelor sănătoase. Hai că știi că sunt aici cu ochii pe tine. Vitamina B3 este cunoscută și sub numele de niacinamidă. Cum pariu că nu știi? Gor, ești chiar tare zău așa. Serios. Go away now. Acum, pentru că tot îl avem în crema aceasta, trebuie să vorbim și despre acidul hialuronic. El este vinovatul, cu ghilimelele de rigoare, de faptul că apa este reținută la nivelul tenului și hidratarea este menținută la nivelul pielii. De aceea, știți că sunt dermatologi care recomandă ca produsele cu acid hialuronic să fie aplicate pe un ten umezit, pe un ten umed sau să fie aplicate imediat după duș, pentru că atunci există multă apă la nivelul tenului. Am zis deja că această cremă mai are 7 extracte naturale, care are acest SPF 15 și ia să vedem ce scrie aici pe spate. Utilizare. Se aplică dimineața pe față și gât după curățare sau după aplicarea serurilor și se masează ușor. Evitați contactul cu ochii. Eu cred că trebuie totuși aplicată odată cu serurile. Și să știți că văd aici un Biotissima și trebuie să mă interesez în legătură cu acest concept, pentru că înțeleg că este un concept lansat sau patentat de către cei de la Life Care, dar o să citesc și am să revin la un moment dat cu toate detaliile pentru voi. Cam asta despre setul acesta. Ce o să facem acum o să fie să desfacem aceste serumuri și să vedem cum se folosesc ele și eventual să le și combin cu crema ca să văd ce efect au pe piele și să știți că nu mi-a rămas în niciun fel pielea, cum să zic, grasă sau altfel decât ar trebui în mod normal. Deci cred că voi putea să aplic dimineața totuși acest complex cu serumuri și vitamine. Și mai am aici un detaliu, the vitamin box is a skincare philosophy, you choose what you need. Ok, wow, foarte tare! Pot să fie dimineți în care să aleg, nu știu, coenzima Q10 sau să fie dimineți în care să aleg vitamina C sau să fie dimineți în care să aleg vitamina B3. Nu știu dacă aș putea sau voi putea să le combin pe acestea. Nu-mi place treaba asta că se irosește produs. Ia uitați ce s-a întâmplat aici. Nu îmi place deloc. Că dacă mi iese tot produsul, nu o să mai am ce să mai aplic pe față. Dar asta este. Hai să fac asta cu toate și să am grijă ca ele să rămână. Hai că ăsta e ok. Ca ele să rămână în poziția aceasta, astfel încât să nu se mai întâmple asta și pe viitor. Ok, și asta pare că e ok. Ce-mi place foarte tare este că aici în capac, nu știu dacă reușiți voi să vedeți, dar aici este făcut de așa natură capacul, astfel încât să sigileze totuși produsul după ce îi aplici capacul. Înțelegeți voi ce zic. Pe toate scrie așa, foarte concentrat, a nu se utiliza în stare pură, ci doar în combinație cu o cremă hidratantă. A nu se depăși doza de maxim 3 picături, a se folosi conform instrucțiunilor, a se evita contactul cu ochii. Pe toate trei scrie absolut același lucru și fiecare recipient din acesta are 15 ml. Hai să vedem, hai să aplicăm unul dintre ele. Am să iau de aici un pic de cremă și să știți că în vlogul săptămânal o să aplicăm și împreună pe față ca să vedem cum interacționează fața mea cu produsul acesta și hai să luăm vitamina C. Ok, punem o picătură de vitamina C dacă vrea. Mi-e frică să nu pic destul de mult. Am pus o picătură de vitamina C. Sistemul acesta de aici permite să pun picăturile. Am apăsat efectiv aici și am pus peste cremă picătura aceea de vitamina C, care este albicioasă, dar ușor, foarte, foarte ușor colorată.
și amestecată cu bucățica asta de cremă și oricum cred că am pus foarte puțină, că teoretic pun o picătură pe toată fața, ceea ce e foarte bine că produsele astea o să ajungă destul de mult. Foarte bine miroase. Am pus o picătură și am întins-o și uitați-vă ce bine a intrat în piele și probabil că dacă îi dau un minut o să se absoarbă cu totul ca aici și o să arate fața mea extrem de bine. Abia aștept să folosesc aceste produse. Singura mea întrebare în momentul de față ar fi cum să le folosesc. Pot să aplic, nu știu, o săptămână vitamina C și când tenul ajunge luminos și frumos și echilibrat cumva, să trec la o săptămână vitamina B3 și apoi să trec la o săptămână cu enzima Q10, sau aș putea pe de altă parte să folosesc și în funcție de zone, de exemplu Q10 aș putea să-mi pun pe frunte pentru că pe acolo am eu riduri fine și nu știu B3 sau ce să-mi pun pe restul feței, o să văd. Deocamdată mi se pare foarte, foarte interesant acest concept. Le mulțumesc din suflet celor de la Life Care pentru faptul că s-au gândit la mine și mi-au trimis produsul acesta. Prima mea impresie este una foarte bună, îmi place cum intră în piele, doar că va trebui să o aplic și pe față și sunt curioasă dacă voi ați folosit produsele acestea sau dacă vă tentează să le folosiți. Eu am să vi le pun în descriere. Le aplic acum, încep să le aplic începând de acum, vreau să testez niște lucruri. 1. Cum reacționează tenul meu la ele și o să am nevoie cam de 3 săptămâni să știu treaba asta pentru că le voi folosi pe fiecare câte o săptămână, o săptămână pe acesta, o săptămână pe acesta și o săptămână pe acesta. Vreau să văd cum se așează fondul de ten pe deasupra pentru că mi se pare esențială treaba asta, mai cu seamă că e o rutină pe care o folosim dimineața și mai cu seamă că sunt niște produse pe care se va așeza fondul de ten și se va așeza machiajul într-un final, așa că trebuie neapărat să știu cum reacționează machiajul pe deasupra acestor produse și ca și concept, nota 10 mi se pare de aplaudat faptul că nu înțeleg de ce acest coenzima Q10 are culoarea aceasta portocăluță, dar o să ne lămurim noi în zilele următoare. Așa că să ne vedem duminică la vlogul săptămânal, pentru că până atunci o să am o primă impresie măcar despre unul dintre aceste seruri. Mulțumesc încă o dată Life Care pentru această surpriză și pentru faptul că mi-ați propus să îmi trimiteți aceste produse. Nu mă ascund niciodată și vă spun că mi-au fost trimise pentru a fi testate. Am acceptat această provocare și am acceptat această colaborare tocmai pentru faptul că sunt foarte, foarte curioasă de performanța lor. Trebuie să vă mai zic și că eu în trecut am folosit produsele Life Care și aveam o colegă ce își comanda mereu produse de la ei și câteodată ne mai aducea la birou un catalog din care ne alegeam și noi câte ceva și vreau să zic că, dacă rețin eu bine, aveau o cremă anticelulitică foarte bună și cred că era o cremă într-un borcanel, așa, borcanel mai mare decât ăsta, așa cu un desen cu plante și ceva de genul acesta și mai aveau o cremă. Cred că ceva de aplicat după expunerea la soare sau o chestie de genul ăsta, era ceva super răcoritor și dacă mi-aduc eu aminte era un produs semi-transparent, el în sine ca și produs și părea așa gelatinos, așa o chestie, dacă mi-aduc bine aminte. Dar da, sunt la, nu la curent, dar am avut și anterior contact cu produsele lor și mi-au plăcut destul de mult. Evident că sunt în continuare curioasă legat de gama aceasta și evident că voi reveni cu review despre ea imediat ce el este format. Vă mulțumesc că ați fost aici, vă mulțumesc că ați avut răbdare să vă uitați până la final. Sper din suflet că acest material v-a plăcut și ne vedem cu drag vineri când cred că vom avea un clip de empties. Cred că vom avea un clip de empties. Să aveți o săptămână absolut superbă și pe curând!